Pentru ca nasul vostru să nu mai arate ca o șosea de metal, în clipul acesta vă voi arăta cum să desenați un nas. Vreau să încep acest videoclip prin a-i mulțumi lui Dumnezeu că într-un timp foarte scurt am obținut rezultate foarte bune în ceea ce privește canalul de YouTube. Cu ajutorul lui voi fi o influență bună pentru voi și vă voi inspira să conturați suflete frumoase cât și desene frumoase. Dacă privim persoanele din jurul nostru, observăm că proporțiile nasului diferă de la om la om, astfel că vă voi oferi numai un exemplu. Acest nas are proporții de 1:2, lungimea totală e de 1 și lățimea nasului e de jumătate din întreg, adică 2. Am desenat un pătrat la bază pentru a mă ajuta să conturez mai bine un cerc. După ce am finalizat cercul, am atașat de el aripioarele nasului. Când veni vorba de nas, nu știu dacă și voi pățiți, dar personal dacă ies afară când e foarte rece și după intru într-o încăpere caldă, nasul meu are tendința ciudată de a sângera. Se întâmplă destul de rar, dar recent am pățit să sângereze de 2 ori în aceeași zi. Revenind la ale noastre, mai degrabă voi schița podul nasului. Apropo, dacă vrei să știi ce materiale folosesc, îți recomand să te uiți pe canal și la celelalte videoclipuri, tutorial cum să desenezi buze și ochi, pentru că acolo am menționat tot ceea ce ai nevoie. Desigur, n-ai nevoie de mare lucru, creioane, gumă, lucruri de bază. Voi îngroșa puțin conturul din jurul nărilor, după cum vedeți aici. Abia aștept partea mea preferată când voi hașura și voi omogeniza apoi cu pensula.
Și la final. Dacă încă mai ești aici, lasă un comentariu spunând: nasul meu nu mai arată ca o linie de tramvai. Mulțumesc pentru vizionare!